time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. Suntem la jumătatea traseului România văzută din tractor, am ajuns în județul Vaslui și este momentul primei revizii la tractorul McCormick X7624 VT Drive. Am alături de mine pe George și pe domnul Nicu, au venit să se ocupe de toate operațiunile tehnice. Ce înseamnă revizia, prima revizie la tractorul McCormick? Prima revizie a acestui tractor constă în schimbatul uleiului la motor, filtrele de pe tractor, filtre de combustibil, Da. O revizie generală și vedem exact despre ce este vorba. Evaluare, facem nu? o evaluare, nu neapărat o evaluare, pe cât o verificare mai amplă. Cum v-ați împărțit sarcinile? Ce veți face, ce vei face? Lucrăm în echipă. În echipă? Lucrăm în echipă, ca de obicei. Peste tot și unde trebuie. Ok. Spuneți-mi dacă revizia asta o faceți la fel cum o faceți pentru tractorul meu și în cazul fermierilor? Bineînțeles, Da? e o operațiune standard. La care fermierul trebuie să vină cu tractorul în showroom sau trebuie să mergeți Noi voi? ne deplasăm la fermier, Da? în câmp. Se poate și, dar de regulă mergem pe teren. Asta cele este mai multe minunat. ori. Cred că vă mulțumesc toți fermierii pentru treaba asta, că nu trebuie să mai deplaseze ei tractorul. Nu? Să sperăm, să sperăm. Ok, gata, la treabă. Bine, că eu mulțumim. trebuie să plec de asta. Haideți. Domnul Nicu, trebuie să ne povestiți tot ce faceți, Cu da? siguranță, cu siguranță. Și eu sunt curioasă să Ne aflu. notăm și parametrii tractorului și vedem exact cum a funcționat până în momentul ăsta. Da. Bine, Să vedem ce notă îmi dați. vedem la urmă. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it, and I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, În moment deschidem aripile în față pentru a avea un spațiu mai larg pentru a interveni asupra filtrelor și aveau loc lângă utilaj. Haideți să ne apucăm de filtrul direct de ulei, nu? În drum. În drum, am pregătit Da. doar acolo. Ok. În acest moment, colegul meu va desface bușonul de la baia de ulei. E foarte important și partea de ulei uzat, care trebuie să-l predăm la centre specializate. De regulă nu-l lăsăm la fermier în curte. Ce este acela? Este filtrul de aer. Ăsta a e filtrul motorului, de aer? care el se suflă la fiecare 10 ore sau de fiecare dată când este nevoie, are și un senzor. Atunci când se înfundă, el poate fi scos și suflat. Se asupă cu aer comprimat, ceea ce și tractorul este dotat cu aer comprimat, compresor și instalație pneumatică, unde face mult mai simplă operațiunea. El mai are un filtru de siguranță, să-i spunem, care acela când se schimbă filtrul principal, se schimbă și el obligatoriu. În momentul ăsta nu este nevoie. După cum vedeți, este un pic murdar, se vede că nu a funcționat în câmp deocamdată și o să montăm și instalația de aer comprimat pentru a fi suflat acest filtru. Vom sufla filtrul de aer la momentul ăsta cu instalația pneumatică proprie a tractorului. Cred că e suficient. Cam ce cantitate de ulei
se schimbă? 18 litri are motorul. 18 litri? Da. Adică tot uleiul Tot sau o uleiul parte? din motor, numai din motor. De regulă, la câți kilometri se schimbă? La o refuncționare. Uleiul la motor se schimbă între 200 și 300, 250 de ore de funcționare a motorului. Bun, și ce ulei veți pune? Avem un ulei de la McCormick, de la Argo. E un ulei special pentru McCormick, 15 W40, cum scrie și pe ambalaj. E un ulei care folosește McCormick. Deci toți fermierii care au tractor McCormick trebuie să-și ia uleiul acesta. De origine, să-i spunem așa. Da. Pentru a fi în siguranță. După schimbarea uleiului, ce ar urma să faceți? După schimbarea uleiului vom gresa întreaga suspensie a tractorului. Acest tip de tractor are o suspensie mai pretențioasă, să-i spunem. Datorită acestei suspensii și tractorul are o ținută mult mai bună la drum. Vom avea de gresat undeva la 20 de nipuri de gresare, 20 de puncte de gresare, să fie drumul mai bun. Da, vă mulțumesc pentru treaba asta. Hai să încărcăm. Spunem într-asta. În acest moment punem în vasul nostru miraculos, unde ne va face viața un pic mai ușoară, să nu dăm pe jos. Miere de albine. Îmi desfac și bușorul puțin, mai mult. Așa. Dă să încărcăm filtrul cu ulei. Cel mai corect să pui ulei în filtru. Viața mai bună motorului. În acest moment vom pune filtrul de ulei înapoi la locul lui. Filtrul va trebui să fie de origine, pentru că este foarte important ca și filtrarea uleiului să fie una foarte bună pe parcursul funcționării. Și în acest timp filtrul s-a prins unde trebuie. Filtrul trebuie strâns manual, fără prea mare efort și nu cu cheia, așa cum am mai văzut prin anumite ferme, unde el nu trebuie să fie strâns exagerat, doar manual. Și atât. Ia las aici. Ok. În acest moment vom da și filtrele de motorină jos. Mai întâi am verificat dacă avem filtrele potrivite. Și acum le vom da jos să le înlocuim. Avem o cheie specială. Și e totul în regulă? Până în acest moment, da, este în regulă. Se pare că a avut un operator foarte, foarte priceput. Eu sunt acela. Mi-au murit lăudătorii. Deci am condus frumos, nu? Așa este. Am fost delicată cu el. Așa va trebui să luăm un recipient, să nu dăm motorină carburant pe jos, mai exact. Vă ajut cu ceva? Mă va ajuta colegul meu, George, pentru că noi trebuie să lucrăm în echipă și ne murdărim împreună. Acum sunt și eu în echipa asta McCormick, ce să mai... Dați-mi o cârpă atunci de Ați văzut că ceva pot să fac și eu? Să sperăm că este în regulă. Nu va curge mult, decât cât va permite să desfacem filtrul de motorină. George, cred că Nicu are nevoie de un recipient.
Așa. Dă și mie filtrul. Să punem motorină direct în el. Așa. Ia să vedem. Acest tip de tractor are două filtre. Unul grosier și unul unde funcționează în 5 microni. Unde filtrează foarte bine carburantul. Nu mai am nevoie de ea. Ia țină. Se pare că ați folosit carburant foarte bun. De cea mai bună calitate, normal. Ce puteam da eu lui Meco? Doar mâncare bună. Da, așa se pare că am mâncat bine. Am mâncat bine, da. Măcar pentru prima parte a drumului l-am ținut ca pe băieți, la 4 stele, Ia mâncare să mă strecor eu pe aici. Asta vine cu un dop, care nu e senzorul. Asta e senzorul de prezența apei în motorină. Nu e cazul de apă în motorină. La utilajele agricole Se mai întâmplă? se mai întâmplă. Și senzorul ăla detectează dacă are Detectează apă? apa, da, din... Și dacă detectează, ce se întâmplă? Se aprinde oprește? în bord. Se aprinde în bord. Două avertizare. Avertizează la bord prima dată și dacă ignori, ajungi să suni la service. La momentul ăsta va trebui să încărcăm filtrele de carburant cu carburant pentru a nu fi nevoie să dăm la automat mai mult decât este necesar. Pur și simplu nici nu va simți că i-am schimbat filtrele de motorină. Păi, domnul Nicu, și ce să le spunem fermierilor? Să fie atenți la combustibilul pe care îl folosesc? Să fie foarte atenți la combustibil, în primul rând, și mai ales în stațiile din fermă. Trebuie curățate în primul rând, periodic, filtrată, pentru a nu avea probleme cu utilajele agricole. De unde vin cele mai multe probleme? Cele mai multe probleme de la carburant, 99% doar din carburant și din proasta utilizare. Motorină în bidoane de erbicid, insecticid. AdBlue. Noi vă spunem realitatea din teren, mai exact, pentru că cu asta ne confruntăm zi de zi. De candură, da? Păi chiar ați putea face niște recomandări, dați niște sfaturi oamenilor ca să nu mai ajungă des la voi în serviciu. Depozitare cât mai safe, cât mai curată și Și o atenție deosebită orilor de funcționare. Care e prima alarmă? La câte ore de funcționare? La fiecare schimb de ulei la motor va trebui schimbat și filtrul de carburant, ca la orice mașină de altfel. Ok. Și pe al doilea. Și foarte important, a se folosi filtre de origine. Originale. Originale, pentru că întotdeauna, de multe ori fermierul alege partea mai ieftină, ceea ce nu este pentru un sistem de injecție, nu este tocmai ok. În regulă, da. Ieftin înseamnă și prost. Pare că așa se întâmplă mereu. Mai bine schimbi un filtru de motorină cu un cost mic decât un sistem de injecție total la un moment dat, când se folosesc filtre proaste calitativ. Aici este în regulă. va trebui să-i dăm și câteva pompe să eliminăm aerul. Ceea Tot ce pentru o pornire mai simplă și mai ușoară. în acest moment vom da la pompa de alimentare manuală. O pompă de joasă presiune care face alimentarea bateriei de filtru. Se pare că a făcut presiune mai mare decât. Vorba aceea, când se întărește ne oprim. Atât. Am rezolvat partea de injecție. Va trebui să Și am cam terminat. înlocuim, să punem uleiul de motor cel nou. Hai, dă-mi elefantul.
Așa este. Ce mai avem de făcut acum? Apoi, după ce punem tot uleiul la motor, vom face gresarea, punții față și la întreg sistemul hidraulic pe spate și vom înlocui și filtrele de transmisie și apoi mai vedem. Ok. A început ploaia, deranjează cu ceva? Pe noi ne deranjează pentru că suntem obișnuiți cu astfel de situații. Dar faptul că e deschis tractorul, Nu e nicio problemă. Nu e nicio Doar problemă. ușa să fie închisă la tractor. ok. Ăștia sunt cei 18 litri? Da. Mai avem un filtru la transmisie. Să-mi dai un pic de spray, dacă e după ce ies de aici. Așa. Dar de ce trebuie să dați cu spray acolo? Tot timpul dăm cu spray pentru a curăța rezidurile de carburant, pentru a nu se depune în timpul lucrului praf și reziduri din atmosferă. Să fie o suprafață mai lucioasă? Da, nu se mai pune praf. E un spray antistatic și antigrăsime. Așa, am pus la loc filtrul de aer. Cum vom pune capacul, mare grijă la etanșare pentru că are o poziție un pic mai delicată. Așa, s-a fixat foarte bine. Acum îl vom prinde. Are niște clăși speciali unde se pot folosi foarte, foarte ușor. Care e partea cea mai grea din zona asta de service la tractoare? Întotdeauna clienții nu înțeleg unele aspecte ale mecanicii unde consideră că de cele mai multe ori, dacă și-a luat un tractor, asta ar însemna că toată viața utilajului nu trebuie să-i facă mai nimic. Partea asta de întreținere. Partea de întreținere, da. Și de cele mai multe ori lipsa de profesionalism a celor operatorilor acolo, la care nu înțeleg de fiecare dată partea de mentenanță și de a folosi tractorul exact pentru ce a fost făcut. Cred că tractorul este un tank. Adică le exploatează greșit? Sau De cele ce mai fac? multe ori se mai întâmplă să le exploateze și defectuos, nu neapărat greșit. Nefăcut întreținere la timp, solicitând în anumite perioade foarte mult utilajul. La ce ar trebui să fie atenți? Cel mai... În primul și în primul Important rând, lucru. cum am spus, la întreținere și să îi se facă periodic măcar o revizie vizuală, să nu-i lipsească ceva, să aibă tot timpul ulei la nivel, că se poate întâmpla să se fisureze o conductă, să multiple chestii, pentru că e un tractor până la urmă și el merge prin câmp, cu tot felul de pe obiecte teren și... accidentat. Da. Ia zi, George, ce faci aici? Se face un filtru hidraulic de la transmisie. Ăsta este filtrul hidraulic de la transmisie, da? Da, da. Ia să vedem cum arată.
Foarte drăguț. Cum vă spuneam, cu infuziune, trebuie încărcat cu ulei. Păi ia, scoate-l din folie ca să-l vedem, să vedem și noi ce scrie pe el. Varianta originală, da? Pune ulei, se unge garnitura și se strânge. Hai să facem. Să punem ulei. Gata, nu? Hai, până nu vine ploaia mai tare. Cum? Până nu vine ploaia mai tare. Da, da. Cât ulei intră aici? Undeva la 1,5 litri. E important dacă plouă și picură un pic de apă? Nu ne deranjează, doar atât. Ok. Dar bănuiesc că dacă plouă tare ne deranjează. Teoretic nu. Ar trebui să ajungă apă în ulei. Este foarte important. Atât. Și nimic mai mult. Asta e garnitura care trebuie să o ungem bine. Așa. Și ia să vedem Așa noi trebuie acolo. să fie plin, plin, plin? Tot pentru a prelungi viața pompelor hidraulice. Stai, să-l văd și eu pe domnul Nicu pe aici. Prin faci. Ceva de vas? Dă-mi vasul. Nu vă las, sunt peste tot. Păi și dacă vasul ăla e plin ochi, cum? Poftim? Dacă vasul ăla e plin ochi, cum îl puneți? Să nu curgă ulei. Ne și murdărim un pic. Aoleu. Merge? Mă încordez mai tare și merge. Să-mi dai și o cârpă și spray-ul. Un spray. Da, la urmă să curăț. De aceea în timpul unei revizii generale durează un pic mai mult, pentru că de trebuie să avem grijă cu uleiuri, cu parte de filtre, să fim atenți să le strângem, pentru că o mică greșeală se poate transforma în o operațiune ieșuată și o nemulțumire a fermierului. Cele mai multe ori. Deplasările astea pentru revizie sunt contra cost pentru fermier? Deplasările sunt contra cost pentru fermier, pentru că și noi avem consumuri, carburant și mașini și timp. Acum depinde și de distanța. Curge. Și mai contează și cât de bine a negociat fermierul și ce a fost pus în contract. Bun, am reușit să mă montez și un pic cu ulei, nu e nicio problemă. Dacă mă rogi frumos, îl dau gratis. Ce frumos l-a luat. Dau de aici. Și vreau și eu o cârpă. Stau și cu lanterna în ca la poliție, auzi? Îl dai pe celălalt, nu? Așa, mersi. Gata?
E cum sună? Pregătit de când mă știu. Bănuiesc că e ochi, nu? Da! Bănuiesc că e ochi, uite-l, da? Nu am mai înghițit, mă, ulei deloc, mă. Urâtul de el. Ce frumos este. Ce frumos. Și în acest timp îl punem la loc. Are o poziție un pic mai incomodă decât cel de la motor, dar trebuie să-l facem. Din această cauză durează și mai mult operațiunea. Nu vă grăbiți că avem tot timpul. Gata. Important să fie treaba bună. Ia să te rog. Ia să vedem că mai e treabă bună aici. Așa. Cu partea mai murdară am terminat. Pune și cheia. Unde este? Aha. Așa, ia să vedem ce facem aici. Deci după treaba asta, misiune îndeplinită? Cam Da, nu? Cam da. Am făcut-o și pe asta. Revizia, zic. Da. Tipul acesta de tractor este optim. El este promovat de Argo Tractors. Asta se face la 1000 de ore funcționare. Noi l-am făcut un pic mai devreme pentru că a vedea, fiind și primul tractor la noi, a vedea exact despre ce este vorba. Să ne convingem că așa este. Și e totul în regulă, nu? Este tot în regulă până acum. Sperăm să rămână așa. Eu o să am grijă, promit. Gata, să ieșim afară. Așa, să-l pornim. Așa. Mi-am dat o singură dată pentru ala ulei și motorină în instalație. Dar fiind că am făcut schimburile. De ce se aude așa? Are un pic de aer în filtre. E normal. Și e normal că atunci când ajunge în pompa de hidraulică trebuie să facă un pic de zgomot. Asta înseamnă că a avut aer în instalație. Și atunci zgomotul s-a dus. Trebuie să facă și aer în instalație de frânare.
Dacă totul este ok. A fost o operațiune reușită. Am misiune îndeplinită. Trebuie să batem cuba. Yes. Cu puțin ulei. Cu puțin ulei nu-i problemă. Dacă e de la Meco. Ce mai faceți? Îi băgăm niște vaselină la suspensie după față. În acest moment gresăm sistemul articulațiile lui Meco. Să se miște ca un tractor zvelt. Ca o mașină mai degrabă. Da. Ok. O să punem partea cealaltă. Din punct de pendată are o groază de articulații care trebuie gresate. Groază, nu? 22. vaselina. Mai exact 22 de puncte. În puntea față. Dar e foarte bine că sunt foarte accesibile. A ieșit. Și nu este o operațiune atât de grea. De ajuns. De regulă se gresează punctele așa zise vulnerabile ale unei suspensii, ceea ce am și făcut la momentul ăsta. Și în același timp să și verifică părțile componente în mișcare ale utilajului, ceea ce e foarte bine. Din cauza asta se și gresează la 50 de ore. E gata. E gata. Facem nivelurile. Să ne luăm sculele înapoi. Acest moment. Să dăm aripile care nu zboară cu el, dar vă protejează de noroi și apă la drum. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Noi ne-am terminat întreaga activitate, dar cu colegul meu prima revizie a lui Mecordi. Vă dorim drum bun și drum bun, Patricia și întregii echipe. Mulțumesc! Mulțumim! Drum bun!